Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi vom testa și analiza un mini-modul SMPS, o sursă în comutație extrem de compactă și vom vedea cât de sigur este în realitate. Vorbim despre un modul de 5V și 700 de mAh care se alimentează direct de la rețea. În cazul nostru 230V curent alternativ, bineînțeles. Iar în acest clip o să verificăm dacă specificațiile sunt reale și cât de bine se comportă în utilizare. Ca să vă dați seama cât de mic este modulul, am și o monedă de 50 de bani. Da? Aproximativ cât această monedă. Să testăm tensiunea și curentul maxim al acestui mini-modul, înainte de a-l alimenta, prima dată prin intermediul unui bec incandescent. A pornit, s-a oprit și nu mai pornește și a pornit din nou. Sau nu mai vrea? Gata, a pornit. E tare bizar, parcă nu pornea. Practic s-a oprea și pornea, dar nu înțeleg de ce. Văd că s-a aprins un LED verde. Din păcate nu-l vedeți, o să trebuiască să sting eu luminile de aici. Da, îl vedeți, e un LED verde. Și observ că tensiunea nu este 5V, e puțin mai jos, 4,93 de volți. Am încredere că acest voltmetru de pe electronilotor afișează spre foarte bine. Verificat de mine. Să testăm în sarcină curentul maxim, că așa în gol nu ne ajută la nimic. La 100 de mA și deja a început să scadă destul de mult. 100 de mV a scăzut. 200 de mA. Acum crește. 300 de mA, 400, 500, 600. Hai să creștem din 10 în 10 mA. Bizar, în gol avea tensiunea mai mică, iar acum are tensiunea de 5V. Da, scade tensiunea. Exact asta mă așteptam să facă. Deci puțin peste aproape de 800 de mA. Da, 770 mA. Aproape de 4W puterea. Iar acum are 5V, fără nicio sarcină. Scade. Încercăm din nou în sarcină. 200, 300 de mA, 400, 500, 600, 700 și la 800 scade tensiunea. Da. Până acum modulul a trecut acest test. E în regulă. Să măsurăm și ripple-ul, prima dată în gol, iar apoi și la 500 de mA. Acest modul poate puțin peste 700. Pentru că avem acel condensator electrolitic cu polimer, mă aștept la un ripple mai mic. E prima dată când măsor. Așa de mic ripple-ul? Serios, e mic. 32 de mV văr la vârf. Da, foarte mic ripple-ul. Iar acum să vedem în sarcină. Da, mă așteptam totuși să crească, e normal în sarcină. Creștem către 500 de mA. 140 de mV văr la vârf, cu aproximație. Nu mi se pare un riplu mare, ținând cont că nu avem niciun filtru pe ieșire. Mă refer la un filtru LC, trece jos. Să analizăm electronica acestui mic modul. Am dezlipit transformatorul dinainte pentru a desena schema, o să vă arăt puțin mai târziu. Condensatorul electrolitic mare este de 4,7 microfarazi la 400 de volți. Este folosit pentru filtrarea tensiunii de după puntea redresoare. Pe ieșire avem un condensator electrolitic de 390 microfarazi la 7,5 volți cu polimer. Avantajul acestuia cu polimer este că are o durată de viață mai lungă și se comportă mai bine la frecvențe ridicate față de unul clasic. Pe PCB, spatele PCB-ului, sunt marcate clar intrarea de la rețea și ieșirea de 5V.
Hai să vedem unde e zona primară și secundară. E puțin mai dificil aici. Zona de intersecție, așa, așa și așa. Pe spate, da, distanța e destul de mică. Distanța de cam 1 milimetru, aproximativ. Cam mică distanța, din păcate. Nici măcar nu există un decupaj în PCB pentru izolație suplimentară. Am înțeles că la versiunea mai veche există acel decupaj. M-am uitat eu pe AliExpress. Sub condensatorul din primar se află puntea redresoare MB10F. Creierul alimentatorului este integratul HT2812H, un controller pentru surse în comutație din primar. Din păcate nu am găsit datasheet-ul acestuia direct, însă din căutări HT2811H e asemănător cu cel de față, HT2812H, fiind un controller pentru surse în comutație din primar. Ce mi-a atras atenția faptul că este un controller tip PFM, e prima dată când aflu, nu PVM. Practic, în cazul PFM, controlul se face în frecvență, iar în cazul PVM, pedul VM, în durata impulsurilor, adică factorul de umplere, duty cycle. Iar un alt aspect interesant este că tranzistorul intern al acestui integrat este bipolar, ceea ce este mai rar întâlnit în prezent. De regulă e tranzistor MOSFET. Și după cum v-am spus, am desenat schema, să vă prezint pe repede înainte. Avem intrarea de la rețea. Din păcate nu am observat niciun rezistor fuzibil, nicio protecție pe intrare, inexistentă, doar traseul de pe cablaj, dar aia nu pot numi protecție, deci practic e inexistentă. Puntea redresoare de care vă spuneam, MB10F, condensatorul de filtrare, acela verde de 4,7 microfarazi. Componenta principală este HT2812H, fiind controllerul de tip PFM, de care vă spuneam anterior. În cazul acesta nu mai este nevoie de feedback din secundar, însemnând că nu se mai găsește acel optocuplor, cum sunt la alte surse SMPS, ci feedback-ul și-l ia din înfășurarea auxiliară. Vedeți că există două rezistoare, R4 și R5, ca divizor de tensiune, din câte se vede, sunt așezate. Avem un shunt R3 de 2,4 ohmi. Alimentarea se face din înfășurarea auxiliară. În partea asta este înfășurarea secundară. În partea asta o diodă Schottky SS36F, condensatorul electrolitic cu polimer, acesta, și un rezistor de 1,2 kΩ în paralel cu acel condensator. Și cam aceasta este toată schema. Foarte simplă. Oricum, distanța pe cablaj e foarte mică, de 1 mm, destul de mică. Însă o să trebuiască să vedem și izolația în transformator, un alt lucru foarte important. Să desfacem transformatorul, să vedem dacă este izolat cum trebuie. În cazul acesta folosesc stația de dezlipit cu aer cald la aproximativ 160 de grade Celsius, suflanta pe la jumătate. Că altfel nu putem să desfacem acele tole. Ca să vedem. Gata. Foarte ușor să desface așa. Hai să desface banda asta izolatoare. Ok. Asta e înfășurarea secundară și dacă observ bine, pare să fie izolat cum trebuie. Numărați și voi spirile, că le puteți număra, nu știu câte, aproape de 10, cu aproximație, cred că 10 spire. Să tăiem de aici, că oricum nu mai utilizez acest alimentator. Scoatem secundarul. Hai să măsurăm sârma. Așa, cu totul cu acel lac. 0,3 mm diametru. Iar acum să ajungem și la celelalte înfășurări. Ok. Uai, că are izolație ceva. E chiar bine. Chiar nu e rău. Asta e înfășurarea auxiliară.
destul de clar. Da, înfășurarea auxiliară. Hai să mergem mai departe. Deși asta vă interesează între înfășurarea secundară și înfășurarea din primar. Scoatem și înfășurarea auxiliară. Sârma e foarte subțire și nu pot să o măsor cu șublerul. Al meu nu e așa precis. 0,1 mm. Iar acum înfășurarea primară. Scoatem și izolația aceasta. Așa. Da. Și cam asta e înfășurarea din primar. Sincer, izolația transformatorului este în regulă. Da, la final să tragem și concluziile. Avantajele sunt următoarele, faptul că chiar ține acel curent, chiar mai mult, de 700 de mA, puțin mai mult. Ripple-ul pe ieșire în gol și în sarcină, că la ne interesează, e chiar spre foarte bun, ținând cont de faptul că nu există filtru LC pe ieșire, dar datorită faptului că se folosește un condensator cu polimer electrolitic pe ieșire, pe filtrare, acel ripple e destul de mic. Iar al doilea lucru ce m-a uimit pe mine, pe prima dată când văd, este integratul controllerul tip PFM HT2812H. Destul de interesant, sincer. Transformatorul este chiar bine izolat, sunt mulțumit în cazul acesta, doar că sunt și dezavantaje. E adevărat că acel condensator dintre primar-secundar, ca filtru EMI, între masa primarului și masa secundarului, nu mai este nevoie în cazul acestui alimentator. Doar că distanța între primar-secundar e destul de mică. Ar fi putut totuși să decupeze în PCB, să optimizeze acele trasee, însă se pare că nu și-au dat silința. Iar intrare nu avem nicio protecție. Măcar trebuia să pună un rezistor fuzibil, că altceva la prețul ăsta nici nu puteai să pui. Cer prea mult de la el. Oricum, la cât costă, sincer, face prea mult. E chiar în regulă. Doar că concluzia mea este, nu recomand, din cauza faptului că pe PCB distanța este destul de mică și ar putea face arc electric. Cam aici se termină episodul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!